Bună dragilor și bine ați revenit pe canalul meu! Astăzi vreau să-mi fac unghiile cu ojă semipermanentă și voi reproduce un model și anume acest model. Pe care l-am găsit pe Instagram. Singura problemă este că în descrierea pozei nu scria ce produse au folosit, dacă este gel sau ojă semipermanentă, deci eu voi încerca să reproduc folosind produsele pe care le am. În poză avem un roz, dar nu este opac, un alb, din nou, un fel de milky white și albul are un fel de sclipici deasupra, după cum se vede, nu știu dacă vă dați seama foarte bine, dar, nu știu, hai să vedem ce va ieși astăzi. Pentru a reproduce acest model voi folosi ojele semipermanente de la Cupio, dar și aceste oje semipermanente de la My Gel by Miley. Acestea sunt noi pentru mine, nu le-am mai folosit până acum, deci vom vedea cum sunt. Sper că vor fi bune. Am aici baza de la Cupio, Gum Base Gel și topul, Diamond Top Coat. Le voi folosi pe acestea două. Pentru rolul acesta voi încerca să folosesc această ojă semipermanentă de la Cupio, Rubber Base Gel, în nuanța Perfect French. Pentru acest alb voi încerca să folosesc gelul acesta de la Miley. Este prima dată când folosesc, deci nu l-am mai folosit până acum. Spune că este un 5 în 1 Builder Gel, nu știu dacă este neapărat ojă semipermanentă, dar are o consistență foarte frumoasă și da, vom vedea ce va ieși. Apoi pentru acel sclipici foarte fin, voi încerca să folosesc una dintre aceste două oje, dar probabil o voi folosi pe aceasta, pare mult mai fină decât aceasta. Voi începe cu Prep and Prime-ul de la Miley și voi curăța patul unghiei. Eu mi-am curățat unghiile, cuticula și pielea moartă înainte de acest videoclip. Dacă nu ați făcut acest lucru, asigurați-vă că îl faceți, pentru că altfel oja semipermanentă nu va ține. Următorul pas este să aplic Nail Ponder și Nail Prep. Amândouă sunt de la Cupio, mie îmi plac foarte, foarte mult și să știți că am observat că face o diferență în rezistența ojei semipermanente. Prima dată folosesc Nail Prep, după cum am spus, este de la Cupio. Dacă vă curățați unghiile foarte bine, dacă vă curățați cuticula și îndepărtați pielea moartă, înainte să aplicați oja semipermanentă, să știți că va rezista mult, mult mai mult. Și apoi, bineînțeles, dacă aveți un primer foarte bun, să aplicați un primer înainte de oja semipermanentă, la fel face o diferență foarte, foarte mare. Acest Nail Prep de la Cupio este un lichid de pregătire cu rol de dezhidratare și pur și simplu reglează pH-ul unghiei. În schimb, acest Nail Bonder este un agent de adeziune care ajută la o aderență mai bună a gelului. Și acum voi aplica acest Nail Bonder pe suprafața unghiei. Acum voi aștepta aproximativ un minut. Lichidul de pregătire și agentul de aderență nu trebuie introduse în lampă. Următorul pas pentru mine este aplicarea bazei. După cum am spus, folosesc această bază de la Cupio, Gum Base Gel. Aceasta este varianta mare, dar au și în variantă mică, la fel ca topul. Când aplicați baza, asigurați-vă că aplicați în straturi foarte, foarte subțiri. Și introduc în lampă pentru un minut. Baza s-a polimerizat și acum voi începe cu aplicarea acestor culori, să vedem cum va ieși. Nu cred că voi reuși să reproduc exact același roz cu această culoare pe care o folosesc eu, dar nu am alta, deci vom vedea ce va ieși. Și voi polimeriza în lampă pentru 60 de secunde. Acum voi aplica stratul numărul 2, să vedem dacă va mai fi necesar încă un strat sau nu. Și acum voi introduce în lampă 60 de secunde. M-am decis să mai aplic încă un strat, mi s-a părut că nu am obținut efectul dorit cu două straturi. Și acesta este stratul numărul 3.
Și acum voi introduce din nou în lampă pentru 60 de secunde. Ok, cred că este suficient acum. Sunt mulțumită cu 3 straturi. Și acum voi trece la această culoare albă. Să vedem, pentru că nu am mai folosit până acum acest tip de gel. Bun, voi introduce în lampă. Voi încerca să introduc doar aceste 3 degete. Stratul numărul 2. Cred că va trebui să mai vin cu un al 3-lea strat. Introducem în lampă. Din nou în lampă pentru 60 de secunde. Ok, voi mai aplica încă un strat. Bun, și cam așa cred că va rămâne cu 3 straturi. Din nou voi introduce la polimerizat pentru 60 de secunde. Ok, acum voi aplica acest clipici foarte fin pe unghiile pe care am aplicat alb. Așa se vede în poză. Doar că nu știu ce sclipici au folosit ei. Sper să fi nimerit cu acesta. Sau sper să nimeresc cu acest clipici. Chiar nu-mi dau seama deloc ce fel de sclipici au folosit ei. Acum mă gândesc că poate ar fi trebuit să-l folosesc pe acesta. Ok, l-am polimerizat pentru 60 de secunde din nou. Acum ultimul pas este să aplic top coat. Pentru că acest top este foarte, foarte lichid. Când aplic pe o unghie, până aplic eu pe celelalte, se strânge în marginea unghiei și dacă nu ești atentă, când vei introduce la polimerizat, e posibil ca să ai surplus de top aici, ceea ce va afecta durabilitatea ojei semipermanente, pentru că se va ridica de pe margine. Pentru a preveni acest lucru, voi aplica top pe unghie și voi introduce la polimerizat pentru 15 secunde, 10 secunde, ceva de genul acesta. În acest fel topul se setează și eu pot să lucrez la fiecare unghie fără să mă îngrijorez că se va scurge pe margine. Doar câteva secunde cât să se seteze puțin topul. Și acum voi introduce în lampă pentru 60 de secunde toate unghiile. Și am terminat această mână. Nu știu cum vi se pare. Arată la fel. Am uitat să menționez că acest top este fără dispersie, deci nu rămâne acel strat lipicios la sfârșit. Eu am ales o formă a unghiei diferită față de cea din poză. Și nu știu, mi se pare că sclipiciul folosit de ei este diferit, nu știu. Și poate n-ar fi trebuit să folosesc 3 straturi, să fie un pic mai translucid. Acum voi face unghiile și la această mână și voi reveni la sfârșit să vă arăt rezultatul final. Ok, am terminat și cealaltă mână, așa arată rezultatul final. Vă, cum vi se pare? Vi se pare că a ieșit ca modelul din poză sau nu prea? Să aduc un pic aproape din nou și poza. Mi se pare că rozul este puțin diferit, nu am avut exact aceeași culoare pe care au folosit-o ei, dar în mare mi se pare că au ieșit bine. Voi ce credeți? Spuneți-mi în comentarii. Cam atât pentru astăzi, nu uitați să dați un share, like, subscribe. Ne vedem data viitoare, vă pup, pa!